Bună ziua, numele meu este Andreas Friedel, reprezint Clinica de Urologie din Târgu Mureș și aș vrea să le mulțumesc organizatorilor pentru invitația de a participa la acest congres, congres care deja devine o tradiție pentru noi și ne face plăcere să fim de fiecare dată alături de dumneavoastră. În cele ce urmează, voi prezenta un caz clinic al unui pacient care se prezintă în cadrul clinicii noastre, experimentând de aproximativ o jumătate de ani dificultăți la urinare și o frecvență micțională. Doresc să precizez și faptul că pacientul reclamă o nocturie, adică un număr de 4 micțiuni pe timpul nopții. Bineînțeles, trebuie să ne gândim și la integrarea socioprofesională și să nu uităm de faptul că acest pacient în vârstă de 61 de ani de sex masculin este profesor. Ce ne recomandă ghidurile europene ca și evaluare inițială a pacienților cu simptomatologie urinară joasă, adică LUTS, efectuarea unui istoric, un scor IPSS, respectiv numeroase alte investigații. Din punct de vedere al recomandărilor de diagnostic, avem recomandări de grad A pentru efectuarea unui istoric medical complet, respectiv pentru efectuarea PSA-ului, în vederea diagnosticului diferențial care schimbă managementul. Discutăm aici despre diagnosticul diferențial cu cancerul de prostată și de recomandări de grad B. Aici intră în discuție efectuarea scorului IPSS, respectiv efectuarea uroflometriei. Revenind la pacientul nostru, ce am făcut noi? Întâi am evaluat simptomele pacientului și repet faptul că pacientul acuză urinări frecvente cu dificultate, un jet urinar subțiat, o nocturie cu număr de 4 micțiuni și o senzație de golire incompletă a vezicii urinare. Din punct de vedere al uroculturii, avem o urocultură sterilă, un PSA la valoarea de 1,4 nanograme pe mililitru, o creatinină în limite normale, adică 67 de milimol pe litru. Din punct de vedere al examinării ecografice, reținem un volum prostatic de 35 de centimetri cubi și un rezidu postmicțional de 50 de mililitri. Am efectuat, bineînțeles, și scorul IPSS. Scorul IPSS obținut a fost de 23. Reținem faptul că o încadrare a IPSS-ului între valorile de 20 și 35 reprezintă o încadrare într-o simptomatologie severă. Am mers mai departe cu investigațiile. Aici e momentul cel mai dificil în investigarea unui pacient la prima prezentare. Este foarte greu să le explicăm pacienților că trebuie să meargă acasă fără tratament și să efectueze un calendar micțional. Când efectuăm un calendar micțional? Ghidurile europene recomandă efectuarea calendarului micțional pacienților care prezintă nocturie, respectiv a pacienților cu fenomene de stocare. Ce urmărim în calendarul micțional? Începem prin a urmări evoluția micțiunilor pe o perioadă de 3 zile. Urmărim volumul de lichide ingerate per 24 de ore, volumul de urină, respectiv pierderile de urină. În cazul acestui pacient nu avem pierderi de urină, dar remarcăm numărul frecvent de micțiuni, avem un număr de 10-12 micțiuni, 4 pe parcursul nopții, cu un volum micțional mediu de 100 de mililitri. Ingestia de lichide este în jurul valorii de 1300 de mililitri la 24 de ore. Ce facem mai departe? Înainte de a trece la un tratament medicamentos sau la un tratament chirurgical care intră în discuție, efectuăm uroflometrie sau debitometrie urinară, care ar trebui să fie efectuată tuturor pacienților cu simptomatologie urinară joasă. Ce am observat la uroflometrie? Am observat pacientul nostru are un Qmax de 8 ml pe secundă, cu un tip de urinare de 37 de secunde, cu un volum de urină evacuat de 129 de ml și prin evaluarea ecografică am observat un rezidu postmicțional de 50 de ml. Ne ajută și această nomogramă a lui Abrams și colaboratorii care ne arată că la grupele de vârstă la grupele de vârstă între 46 de ani și 80 de ani, volumul minim de urină per micțiune trebuie să fie în jurul valorilor de 200, cu un Qmax la bărbați în jurul valorilor de 10-15 ml pe secundă. Ce ar trebui să facem? Sau ce vă gândiți că ar trebui să facem? Să trecem direct la chirurgie, să optăm pe tratamentul alfa-blocant, anticolinergic, fitoterapie sau mai noile produse de tipul mirabegronului. Ce am făcut noi? Am ales alfa-blocantul și reevaluarea pacientului la o lună de zile.
Ce am făcut și cum am reevaluat acest pacient? În primul rând am făcut din nou scorul IPSS și am ajuns la o valoare de 15. O valoare semnificativ îmbunătățită, astfel că pacientul este încadrat la nivelul sindromelor simptomatologiei de tip moderat. Putem spune că suntem satisfăcuți. Dacă ne-am uitat strict la curba debitmetrică a pacientului, am putea spune că suntem satisfăcuți, având în vedere că avem un Qmax de 12 ml, o curbă mult îmbunătățită, un volum de urină de 166 ml pe micțiune, fără rezidiu postmicțional. Dar ce ne spune pacientul? Pentru că asta este cel mai important, nu ceea ce putem să reprezentăm grafic. Pacientul ne spune în continuare că urinează noaptea, că este nemulțumit, deși indicele de calitate al vieții a crescut, ajungând la o valoare satisfăcătoare. Și acum intră în discuție ce avem de făcut pe mai departe. Pentru că nu putem să lăsăm un pacient care în continuare are un anumit grad de nemulțumire privind tratamentul. Și ce am făcut noi? Am optat pentru un tratament cu anticolinergic, urmărind evoluția pacientului la o lună de zile. Ce am observat? Un IPSS de 12, un indice de calitate al vieții mult îmbunătățit, ajungând la valoarea de 0, adică pacientul fiind foarte mulțumit. Bineînțeles, am respectat și recomandările ghidelor europene, care recomandă asocierea anticolinergicului cu alfa-blocantul în cazul în care persistă simptomatologia de stocare la pacienți. Cam asta e tot. Aș vrea să vă mulțumesc.